Vă salut, românilor de pretutindeni, un gând bun ploieștenilor mei. Sunt Gerard Georgescu, candidat la primăria Ploiești în 2024 și aș vrea să vă subliniez faptul că, așa cum am promis, am participat din partea cetățenilor la monitorizarea Consiliului Local și a acțiunilor din administrația ploieșteană. Ieri am fost acolo. Primarul Volosevici, un dispreț total față de ploieșteni și față de acțiunile Consiliului Local. Bineînțeles că, așa cum am solicitat, mi s-a aprobat într-un final intervenția mea pe temele ploieștenilor. 3 minute. Asta este timpul care este acordat, să spun așa, unui cetățean. Dispreț total și din punctul acesta de vedere. Prima temă care am abordat-o și foarte importantă a fost atitudinea divergentă a autorităților față de persoanele cu dizabilități, neaplicarea legislației în vigoare și a strategiei 2021-2030, deranjul și disconfortul creat unor persoane cu dizabilități și nu numai de către chiriași ai primăriei Ploiești în spațiile sociale. A doua problemă, și la fel de importantă, este disconfortul creat cetățenilor și spațiului public în general de către firmele care la ora actuală acționează pentru reabilitarea infrastructurii critice sau nu, a șoselelor, a infrastructurii și a sistemelor de canalizare. În tot orașul blochează străzi fără să anunțe cetățenii, deviază abuziv circulația fără ca poliția locală sau poliția națională să fie prezentă. Cea de-a treia temă și la fel de importantă este, să spunem așa, dezastrul de la CSM, căpușarea și sifonarea bugetului de către un management irresponsabil, de către un management care nu este juridic, să spun așa, instalat legitim, pentru că acesta nu a dat examen și concurs pe acele posturi. Sunt apropiații ale primarului și ai administrației ploieștene care sunt puși să gestioneze niște afaceri ale unor grupări de interese din jurul primăriei. Nu în ultimul rând, aș vrea să vă spun o constatare. Este de noaptea minții cum dintr-un cimitir din Ploiești, acum ceva timp a dispărut bustul unui primar din perioada antebelică, iar autoritățile, directorul, primarul, ridică din numeri, nu-l interesează, deși au dat o groază de bani pe camerele de monitorizare. S-au furat bustul cu o lună de zile înainte de a se identifica, de a se face sesizarea efectivă. Nimeni nu a văzut nimic, camerele nu au înregistrat nimic, nu se știe nimic. Se cercetează și directorul SGU spune că om vedea ce-om face, că suntem în Ploiești. Vă salut, dragi ploieșteni, vă aștept lângă mine, vom monitoriza în continuare mișcările și disprețul și adversitatea avută de primarul lor, Volo. Mă voi întoarce la primărie, mă întorc la primărie, s-a întors, nu face nimic. Vă salut, să aveți România și drapelul în suflet.